cum zice toată lumea care a fost în acest show, situațiile limită la care te supune emisiunea scoate din tine și anumite aspecte de care nu te credeai capabil, știi? Clar, clar. Adică te sperie poate și pe tine sau te sperie, te ia pe surprindere. Cel mai tare, te surprinzi tu, dar te poate surprinde foarte tare în cazul Alinei și a Cristinei, foarte tare partenerul. Partenerul, nu mai spun, că pe ăla nu-l cunoști cum te cunoști pe tine. Și adică dacă te surprinzi tu, îți surprinzi tu propria persoană. Și trebuie să te pregătești psihic. Cum aș reacționa dacă? Cum aș reacționa? Eu așa m-am pregătit. Și tu cum zici că e mai bine să te duci cu un partener pe care nu-l cunoști deloc, și aia e, sau cu unul pe care îl știi foarte bine și ajungi să ai dezamăgiri când vezi că s-ar putea să ai dezamăgiri. Deci mai bine să te duci cu unul care nu ești foarte... Mai ales dacă ți-e rudă, poți să ai dezamăgiri. Da, dacă ți-e rudă, îți permiți multe. Soție, copil, am vorbit și cu Calina. Nu, eu am zis că e cel mai important să ai un om pe care să-l suporți, să-l iubești. Un pic de iubire trebuie să fie acolo. Altfel, știi cum? Gândește-te că noi stăteam câte 6 ore la testimoniale și Carmen vorbea. Păi la un moment dat îmi venea să o strâng de gât și ea pe mine. Dar pentru că o iubeam, am lăsat-o. De exemplu, a avut poate și ieșiri acum, nu a arătat, a avut niște ieșiri și eu și ea, dar în momentul în care am zis ceva, Ionasa, Carmen, știi că nu este bine. Nu, am râs, da, mă, iubire, așa, exact, hai să-i dăm foial, mai repede. Am trecut. La un moment dat i-am zis, Carmen, hai mai repede la steag. Și ea, lasă-mă încoace, m-a tras înapoi. După aia și-a dat seama că minutele contează. Dar n-am mai zis, vezi că din cauza ta, când am ajuns la careu, cu 2 minute am fost mai urmă, zic, măi, baby, cât de mult contează o cifră aici, exact, că oamenii nu știu ce se întâmplă. În careu nu știe că noi până ieri probabil am fost considerate una dintre cele mai slabe sau unele echipe. Pentru că noi eram drăguțe, finuțe, pare că noi nu știm să facem nimic. Ei nu știu dracu de mine, înțelegi? Nu știu ce drac împelițat sunt eu, nici Carmen. Ei acum săraci văd și stăm, wow, aleu. Înțelegi? Cumva ne dau dreptate unele faze. Deci am ajuns înainte. Și atunci am înțeles, dar nu am zis, Carmen, știi că din cauza ta am ajuns pe locul știu care. Când ajungi să reproșezi, nu mai merge o echipă, nicăieri, nici în sport, nici în TV. Când ești cu un partener la o treabă și te-a pus să-i reproșezi, ar fi să-i zic lui Silviu, bă, dar lasă-mă, ce dracu ai zis asta. Și Carmen e suficient de deșteaptă să-și dea seama că, bă, e bine ce zice, cum face și eu invers. Hai că e bine așa. Și după aceea, seara mai povesteam, baby, uite, ar fi bine să facem așa, ar fi bine să facem, zic, baby, hai să te rog să ne grăbim măcar acum, chiar dacă nu sunt oameni. Ea credea că dacă ajunge, ne uitându-se la emisiune, nu știa. Dacă nu sunt oameni în jur, e ok. Zic, nu, minuta aia, secunda aia contează puiul la numărătoare. Și nu mai suntem așa de mândri. După aia unii la voi imagini, la tine, da. Nu, la mine au autoritate, cum să nu? Eu am jucat jocul de amulete, am și zis, pentru reputație. Eu nu vreau să am o reputație proastă între dânsă. Ferească Dumnezeu, trebuie să mă înveți puternică. Cum adică? Eu știu atât de multe să fac și eu sunt catalogat ca fiind una care are mâinile crescute din fund. Doamne ferește! Hai, dă-i foiala acum. De ce echipă ți era foarte teamă? Sau ți-a fost frică? Da, că sunt competitiv. De Emil, cred că la un moment dat nu mi-a fost frică de nimeni. Frică, cine vă sufla în ceafă sau mă rog? Emil, mi-era frică, știi care e faza? Mi-a fost frică de fete și nu neapărat de ele ca și competiție, mi-era frică să nu pierd în fața lor. Mi-era frică să nu pierd în fața Marei cu Serghei. Pentru că noi neștiind fiecare cum reacționează, cum vorbește, cum se descurcă, acolo când ești, a ajuns Marea înaintea ta. Doamne ajută, e foarte deșteaptă, se descurcă. Dar n-aș fi vrut. Și dacă ai noroc, la ultima șansă, noi am avut noroc cu mașina instant și am venit cu o oră jumătate înaintea tuturor, dar ei nu au avut. Asta nu înseamnă că eu echipă slabă. Da, nu se văd din montaj. Nimeni nu spune cu cât a ajuns mai devreme echipa respectivă. Exact. Vă arată când veniți, dar nu se știe dacă 5 minute sau 5 ore. Da. Exact. Și tare, eu nu voiam ca să pierd în fața acestor două echipe. Nu pentru că erau slabe, dar pentru reputație. Pentru reputație. Pentru că fetele au ajuns, la un moment dat, au avut așa mare noroc cu autostop, încât au ajuns să ia imunitatea și na. S-a schimbat ceva după ce a ieșit Raluca? La nivel de, nu știu, de caterincă, în grup? În măsura în care vă întâlniți? Cred că după ce a plecat Raluca, a început lumea să se apropie și am devenit noi cele iubite și abia așteptate la
la Careu, nu doar de colegi, cât de toată producția și de cameramanii celorlalte echipe. Atât de savuroase și atât de plăcute și atât de un umor din asta avem, încât și ne-am apropiat de toți. Adică cumva în jurul nostru s-a făcut ca o aură de protecție în care, băi, nu vrem să plecăm, cu voi interesant, cu voi vesel. După ce a plecat Raluca, pentru că erau focusați cu ea, mai stăteam nu știu ce, cumva am venit eu ca o gură de aer. Deci e cumva justificată observația oamenilor. Da, că... da. Ce betă ai, că mă tot omor, ce betă să luăm? Stai nițel, să terminăm cu fata de vorbit. Nu o luăm după publicitate. Stai nițel, că noi facem în direct desfășurătorul. Deci au dreptate oamenii că au sesizat. Da, au sesizat foarte mult și aseară am primit mesaje foarte multe din care, băi, ce anxietate, ce depresie, Olga, m-ai scos din orice, nu pot să cred ce femeie ești, cum am râs, cum am... Și am zis, bă, mă bucur, că eu chiar voiam să mă cunoască oamenii așa cum sunt, să-mi cunoască platura asta de, nu știu, fată care aduce bucuria în casele oamenilor. Hai să mai vedem, mai avem montaje cu fetele, ca să mai comentăm aplicat pe niște situații, să ne explici cum au stat lucrurile. Hai să mai băgăm în câteva secunde, secvențe. Misiunea voastră este să livrați obiecte din ceramică unor clienți din orășel. Păi unde le pun? Vreau și eu să știu. Nu aveam destul loc, pentru că purcelușii erau foarte mari. Și trebuia efectiv să facem în așa fel încât să încapă și toate, să stea și bine, să nu se clatine, să nu se spargă. Bă, frate! Am pus mâna pe niște farfurii și, Olga, astea se sparg. Știam că sunt în punctul în care nu mă pot concentra și am zis, Olga, ia tu harta. Sperând că a mea e mai bună decât mine. Azi concentrează-te, vezi care strezele, că ai belit-o. Ca mea nervoasă, că nu te pricepi. Am luat atitudine, eram eu pe aici. Taci, stai! Ai văzut? Nu mai claxona, femeie, nu mai claxona. Dacă-ți dau un pic... Mai zăpăcit. Ține asta. Nu, și ce faci acum? Ce faci acum? Ia ca stau! Nu, hai să vedem, treci. Dar mă claxonez, mă zgâri urechile. Mă, treci la creier. Hai, du-te, claxonez, zici că-ți fac așa. Nu râde, doamne, că sunt nervoasă acum, râdem după aceea. Noi, arțăgoase și înțepate și nervoase, îmi venea să o și bat. Uite-te la foc. Stai, ia uite semnul, dă înapoi. Dă înapoi la doamna, doamnă, râdem acum, hai. Da, de fapt, femeia săraca era, bă, la mine, hai la mine. Da, râdeați, doamnă. Hai, Carmen, orice minut contează, hai. Nu mai claxona, omul. Oamenii de acasă probabil vor spune că noi suntem niște nebune. Uite, de faza asta spunea că ai pus mâna pe el. Da, dar nu, eu credeam că doar când am văzut, mi-am dat seama că ceva e neregulă, că a făcut Carmen niște oi foarte mari la operator, adică era clar că n-aveați voie să interacționați. Da, nu aveam, ne-a și spus că sunt foarte agresiv și poate să chemi poliția. Eu am crezut că l-am apucat, dar văd că l-am atins binișor. L-ai atins, da, l-am atins bine, dar cred că merita mai mult, dacă nu mi-au spart urechile, săracul, da. Bine, acum și speriați, da, dacă așa sunt ei obișnuiți cu nebunia. Da, și noi, da, deja am avut experiența în Filipine, aici, și nu mai puteam. Și când eram acolo, dar claxoneam, băi, dacă vezi că eu stau cu targa aia în mână, nu mă duc stânga-dreapta, nu mai claxona, omule, merge așa după. Și de-aia l-am și atins puțin. L-am atins așa, cumva pe umăr, să totuși l-a atins Olga Barcar, nu? Dați-mi aceleași imagini, vă rog mult, în ăsta. Uite-te aici, ce bine arătam, la Asia Express. Nu mai făceam legătura cu ce vorbeam. Da, și când ai oprit, am văzut că n-a făcut nimic. Mă așteptam să iasă din mașină. Nu, a oprit puțin și s-a uitat în urmă. Am zis, stai, vezi că mă căftește. Bine, Bine, au văzut și cu... Eu abia să-mi iau oricum bătaie, Asia Express de la un vietnamez. Era să iei? Da. Avea să. Da, păi da. Tot așa, din cauza reacțiilor ăstora? Nu, las, că o să fie. O să fie. Dacă nu, sper să nu dea, dar... Dacă nu dă, ne vii, ne povestești. Da, avea să ieși tu. Nu e bine să povestești, că e spoiler. Nu expune, nu. După aia zice, în mine o să mii. Da. Nu, dar ei sunt foarte periculoși și omul s-a uitat puțin în urmă și am zis, stai, să vede că am belit-o, zic. Carmen, what?
dar nu mai puteam. Și era și chestia aia grea, trebuia să... a apărut o cădere nervoasă din partea ta. Dar sar și ei la bătaie, adică sunt nervoși așa? Nu, n-ai văzut că nu sunt. Ăsta s-a oprit cu motocicleta, Ăsta s-a oprit. puțin. Asta s-a oprit. A ieșit cu mâinile în fața mașinii, mă așteptam să se dea jos, să zică, băi, femeie, ești nebună. Dar probabil că a văzut și camera și... Da, Dar cum dar era să zică cu accent moldovenesc, băi, femeie, ești nebună la cadăt la o parte, și ea acolo. Da, eu sunt de mult aici, lucrez. Băi, apropo de asta, ți-ai întâlnit vreun fac român? curierat Da. în Vietnam. Da? Chiar acum, la ultima șansă, a făcut poze cu noi, la Steag. Da? Da, era un român care își făceau ei poze și am făcut Care poze cu stătea noi. acolo sau era în vacanță? Erau în vacanță, probabil. Erau în vacanță. Și au făcut poze cu noi două. Zic, haideți mai repede că suntem la ultimul șansă. Ăsta ghinion. Să pierzi cursa din cauza că ai pierdut timpul să stai un minut Exact. pentru poze. Da. O să vedem în continuare cât o mai fi. Cât o mai până trăi. în finală, poate, nu? Transformarea ta din acel personaj care trecea ușor neobservat, deși cred că e mult spus, că n-ai trecut neobservat. Nu, am fost. Am mai dat glumele ale mele, eram acolo la careu tot timpul cu capul în jos. Da, dar pe traseu trebuia să mă conecteze. În primul meu imaginea cu tine în furgoneta aia va rămâne în memoria telespectatorilor mult timp. Da. Da, la mine nu s-a părut ceva, cine știe ce, pentru că când eram copii, când eram copii, tăticul meu un tractor, noi în prițăp, cum să zici, prițăp, în chestia aia, știa tata de noi ce facem, când ne țăram noi la căruță. Și nu știa domnul și dădea cu calul și noi eram acolo, de rămâneam, nu puteam, înțelegi? Adică nu a fost ceva. Sunt telespectatori care au făcut prin screen de la pozele alea și au pe wallpaper, pe telefoane, pe asta. Am înțeles. Doamne ajută că se mai bombase până... Baftă în continuare. Mulțumesc.